Bine ai venit, Florian! Bine v-am găsit! Bine ne-ai găsit, așa este, ne-ai găsit bine? V-am găsit extraordinar de bine! Radio Smart UK. Smart UK. Conectăm românii. Smart UK. Cum a apărut fotbalul în viața ta? Cum ți-l aduci aminte? Cred că fotbalul a apărut în viața mea de la vârsta de 2 ani, 1 an, 2 ani. Țin minte că mergeam afară și jucam cu tata fotbal și crescând într-o zonă de cartier cu foarte multe blocuri, eram foarte mulți copii. Și cred că de la 4-5 ani am început să jucăm fotbal împreună. Eram o generație 81, 82, 80. Am crescut împreună și eram 15-20 de copii. Era foarte ușor să joci fotbal. Și mai ales că proveneai dintr-un oraș care tradițional, Universitatea Craiova a fost mult timp o echipă mare. Și persoana care m-a îndrumat să merg spre fotbal a fost învățătorul meu. Învățătorul meu a spus la părinți, are talent, cred că e bine să-l duceți la fotbal. Smart UK. Spre 15, 16, 17 ani. Ce s-a întâmplat în perioada aia? Atunci era perioada în care te lansezi pe orbită. Exact. Ce s-a întâmplat? Povestește-ne puțin. La 16 ani am plecat, am renunțat la Universitatea Craiova și m-am transferat la școala de fotbal Gică Popescu. Începusem o campanie foarte bună și o academie de fotbal unde propulsau jucătorii talentați spre diferite cluburi, unde Gică jucase, la PSV, Galatasaray. La Barcelona n-a ajuns încă nimeni din nefericire. Și am luat decizia să mă transfer cu încă 2 prieteni de-ai mei și am plecat de la Craiova la Gică Popescu. Am jucat acolo 2 ani și acolo am întâmpinat mai multe probleme la genunchi. Și ultima problemă care m-a forțat să încep să renunț la carieră a fost când am avut probleme cu meniscul și cu ligamentele laterale de la genunchi. La un moment dat ajunsesei în Anglia, din câte mi-aduc aminte la ultima noastră intervenție, și ne spuneai că ai început să lucrezi ca profesor suplinitor, supply teacher, da? Corect. Și încet te-ai apropiat de un moment în care ai luat decizia că tu poți face mai mult decât atât, îți poți deschide propria ta clinică aici. Spune-mi, între momentul în care predai aici în școală și momentul în care ai decis să urmezi calea asta a kinetoterapiei, ce s-a întâmplat? Ce te-a adus pe calea asta și ce te-a făcut să iei direcția asta? Când am început să lucrez la școală ca profesor suplinitor, am fost aruncat ca într-un ocean. Sistemul era foarte diferit față de sistemul românesc de învățământ și m-a lovit foarte tare. Mi-a luat 2 ani jumate să mă acomodez. După ce m-am acomodat, am trecut printr-o perioadă de stres foarte mare. Veneam de la școală și aveam momente când ziceam gata, renunț. Nu cred că pot să fac față. Comportamentul copiilor în unele școli era foarte, foarte rău. Școlile nu aveau un sistem în practică care să țină copiii sub control și angajau foarte mulți suplinitori. Eram la un moment dat mai mulți suplinitori decât profesorii. Mi-aduc aminte că am mai avut pe cineva, Dani, ți-aduce aminte, l-am avut pe Lucian Știopu. Da, aici. Aminte, profesor de filozofie. Tu îl cunoști pe Lucian? Îl cunosc pe Lucian personal. El îl cunoaște personal. Interesant. Ce mică e lumea la noi. Mi-aduc aminte. După ce mi s-a născut fata a doua, a trebuit să-mi iau concediu de paternitate
Și directoarea m-a chemat în birou și a zis ți-am găsit un locuitor pentru 2 săptămâni și intru, ea zicea Lucian. L-a adus pe Lucian, da. Și zice Lucian și Lucian? Și am făcut cunoștință și atunci l-am cunoscut pe Lucian Șteopu. Eu am plecat în paternitate și el m-a înlocuit pe perioada de 2 săptămâni și am zis cum coincidența un român să plece în concediu de paternitate aici în Anglia și să fie ia înlocuit de alt român. Da, a fost o experiență Asta este încă un exemplu, doamnelor și domnilor, că noi românii suntem peste tot și le facem bine, că de-aia suntem peste tot. Corect. Smart UK. Înainte mama mă ruga, fă-mi și puțin masaj la umeri, la spate și îi făceam masaj și se simțea mult mai bine. Întotdeauna am știut că am ceva simțuri spre masaj și acum în 2012 am decis să iau calea partea de masaj și de recuperare medicală. Și de atunci m-am tot trăinuit, am tot făcut cursuri și am ajuns să-mi deschid clinica mea în Anglia în 2014 și lucrez pentru mine full-time, nu mai lucrez pentru nimeni altcineva, eu sunt șeful, eu deschid, eu închid și am clienți din toate zonele geografice, și englezi, și români, și lituanieni, polonezi, și spaniol, portughez, nu contează. Avem un telefon. Bună ziua, sunteți... multe salutări! Suntem în direct aici la Radio Smart UK, îl avem alături de noi pe Florian Apopi, care nu știe cine este la capătul celălalt. Ia să vedem după acest wow, cunoști cine este? Dacă nu, te rog frumos să-i spui câteva cuvinte așa să vedem în ce măsură te recunoaște. Îi spun așa că eram într-o tabără studențească și am divulgat vârsta și s-a supărat tare mult pe mine. Mamă, fii atent că... Cred că aveam 14 ani. Nu mai știu. Cine e la telefon? Nu pot să cred. Hai, că am mers pe 2 bilete și eram 5-5. Nadia. 5 persoane. Bravo! Nadia Comăneci aici alături de... Nu, doamnelor și domnilor, am glumit. Nu, este Nadia, este verișoara lui Florian și a ținut să intre alături de noi astăzi. M-a dat de gol. Eram într-o tabără studentă Da. Și îmi plăcea de o fată, o studentă, scuze Nadia, și m-a întrebat câți ani ai și eu am zis că 18 și Nadia a venit din spate, are 14 ani. Smart UK. Florian chiar din prima m-a sfătuit, mi-a dat și exerciții pe care să le fac acasă în timpul liber și asta am apreciat la el foarte mult și mi-am dat seama că este un profesionist, așa cum spuneam, după prima ședință. Și ușor am continuat, am dus-o și pe soție la el, am fost și la Martina, chiar de când a început Martina cu masajul și partea de energie. Din curiozitate am fost în primul rând și e ceva minunat ce face și ea într-adevăr, chiar cu mare drag îi recomand pe ambii și pot spune că pe lângă profesionist, altruist și un bun prieten, ar fi, cred că, foarte, foarte multe... La toată lumea recomand să facă ceea ce îi face fericiți, să fie liberi, să nu se simtă prinși într-o capcană. Dacă nu sunt fericiți și nu se trezesc cu stres, lăsați ceea ce faceți și mergeți pe ce vă împinge inima. Smart UK.